Pe bulevard. Bun găsit! Cum deocamdată nu avem nimic nou din partea producătorilor americani de filme, am să-ți prezint un lungmetraj francez care se află deja de ceva vreme în sălile de cinema bucureștene. Un heureux eveniment sau un eveniment fericit se numește filmul, al cărui scenariu se învârte în jurul a doi tineri, Barbara și Nicolas, care se îndrăgostesc la prima vedere. Grăbiți și dramatici ca orice cuplu la vârsta și în situația lor, cei doi decid într-un moment de entuziasm și bucurie să facă împreună un copil. Asta în ciuda faptului că niciunul dintre ei nu are o situație financiară stabilă. Foarte curând, Barbara rămâne însărcinată, iar cuplul așteaptă cu nerăbdare fericitul eveniment. Cei doi află foarte rapid că viața reală nu este mereu una și aceeași cu cea pe care și-o doresc. Barbara află ce înseamnă cu adevărat responsabilitatea unei sarcini și efectele acesteia asupra corpului ei. Într-o zi se bucură de sarcină, iar în următoarea își urăște trupul. După nașterea copilului, Barbara și Nicolas află ce greutăți apar odată cu asumarea rolului de părinte. Atât carierele cât și viața lor sexuală are de suferit, totul în timp ce ei se străduiesc să mențină relația de cuplu. Un heureux eveniment este o comedie cu accente de dramă, ceea ce nu ar trebui să ne surprindă având în vedere povestea și țara de origine a lungmetrajului, Franța. Te sfătuiesc să-l vezi cât mai curând până când nu iese din sălile de cinema autohtone.